Mama, hai să vă pup. Am una bună. Se spune că bărbatul este stâlpul casei, iar femeia este casa. Deci femeia este casa. Atenție cum țineți casa să nu o clătinați, că se dărâmă. Depinde acum și câte kilograme are casa. Fetelor, am un mesaj important pentru voi. Mamă, când vă căsătoriți, când îl luați, când cu acte sau fără acte, cu inimă sau fără inimă, din interes sau fără interes, luați-l, mamă, cu tot ce ține de el. Adică cu sfărăitul, cu neamul, cu tot neamul. Că nu poți să-l iei. Fără mamă, tată, frați, surori, nu poți să-l iei. Că nu-l bagi pe tot, îi băgați toți într-o cameră. Dar tu trebuie să știi că dacă până acum ai trăit singură cu mămica și cu tăticul, acum trăiești cu mai mulți. O să ai altă mamă, alt tată. Și acum, ca să-ți fie bărbatul pe plac, să te iubească mai mult decât îți imaginezi, zi și lui mămica lui, mămică. Nu-i zi, dumneata, mămică. Unele spun, nu pot. Ba da, poți, că pe aceea am văzut că vă scrieți, iubita, frumoasa, draga mea, și știu că nu vă iubiți atât de mult și nu sunteți atât de frumoase. Da, asta e. Da, când știi să minți așa frumos, și lui mămica lui să-i spui, mămica, tăticul, da, că pe el în adâncul sufletului lui îl doare, știi? Altceva, când l-ai ales, l-ai cules, a fost dat de tine, de Dumnezeu, de cine a fost, ai grijă de el, da? Nu mai lătra. Abține-te și mai fă și tu treabă în casă, că nu toți avem servitori. Dacă te-ai uitat mult la filme și ai văzut prin filme că sunt servitori care spală, gătesc, calcă, ălea sunt în filme. În viața reală, 2% au servitori. Noi ăștia care am fost mai așa cum ne-a dat Dumnezeu să fim, adică mai normali, mai de familii normale, n-avem servitori, da? Noi călcăm, spălăm, gătim. Acum mai puțin decât se gătea odată, dar și acum că, da, se face miros mult în apartament, în bucătărie. Gătim așa doar la suprafață. Hai, vă pup, aveți grijă de bărbații voștri să nu ia stâlpul în lături să dărâme casa. Hai, vă pup.